Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la emisiunea Oltenia la zi. Astăzi discutăm despre impozite și taxe locale, iar în partea a doua a emisiunii vă arătăm ce manifestare frumoasă au făcut elevii Colegiului Național Militar în cadrul unei serii de evenimente dedicate patronului spiritual, Tudor Vladimirescu. Dar până atunci să începem cu un subiect cât se poate de actual, având în vedere că mâine este ultima zi în care craiovenii pot plăti integral impozitul datorat pe acest an, primind o bonificație de 10%. Pentru acest lucru, dar și pentru multe alte informații, am invitat-o la emisiunea noastră pe doamna Elena Bonescu, director executiv al Direcției Impozite și Taxe din cadrul Primăriei Municipiului Craiova. Bine ați revenit la Oltenia la zi. Mulțumesc pentru invitație. Bine v-am regăsit. Acesta e doar un pretext pentru a ne întâlni, dar trebuie să le spunem telespectatorilor că mâine mai au această șansă. Da, este ultima zi, mâine suntem în 31 martie. 31 martie este prevăzută pe codul fiscal ca ultima zi de plată pentru a beneficia de bonificația la Municipiul Craiova. Bonificația pe lege este între 0 și 10%. La Municipiul Craiova s-a aprobat de către Consiliul Local bonificația de 10%. Ce înseamnă bonificația de 10% și când primim acest 10%, o facilitate aprobată de consilierii locali? În momentul în care achităm toate obligațiile fiscale. Deci, avem obligații fiscale restante sau avem obligații fiscale aferente numai aferente anului 2017, le achităm integral până în 31 martie și beneficiem la suma totală de 10%. Vă așteptați să crească mâine numărul persoanelor care se adresează punctelor de încasare ale Direcției de Impozite și Taxe? Da, ne-am așteptat în fiecare zi până în acest moment, de când am început anul, pentru că acest 10% pentru foarte mulți oameni reprezintă ceva. Și atunci, mâine fiind ultima zi, ne așteptăm ca să fim asaltați de către contribuabilii care de fiecare dată vin și-și achită chiar de la începutul anului, printre primele știri, odată cu prima zi de încasare la Direcția de Impozite și Taxe, oamenii, mai ales pensionari, învățați așa să-și plătească mai întâi datoriile ca să le meargă bine tot anul, dacă pot. Că mulți și-ar dori să facă lucrul ăsta, dar nu toți reușesc. Mulți și-ar dori. Trebuie să fac o precizare, pentru că nu se cunoaște acest lucru. Impozitul pe proprietate, vorbind de proprietate, clădire, teren, mijloc de transport, are două termene de plată, 31 martie și 30 septembrie. Deci, atenție, 30 septembrie este al doilea termen și ultimul din acest an. Și ultimul din acest an. Nu 31 decembrie, cum am putea crede. Nu. Deci, pe lege, pe cod fiscal, acestea sunt două termene stabilite pentru impozitul pe proprietate. După acest termen curge penalitatea, majorarea de întârziere. N-am achitat la primul termen de plată, se calculează majorarea de 1%, da? La creanța aferentă primului termen. Deci am 100 de lei datorat către fiscul local pe impozitul pe clădire, plătesc la 50 de lei, 1% până când voi plăti acel impozit. Da? Da, interesant. Eu credeam că acești 100 de lei pot să-i plătesc până pe 30 septembrie. Nu. Majorarea este percepută, da, la termen de plată pe fiecare categorie de impozit. Indiferent, acum am amintit impozitul pe proprietate, că asta e cel mai important. Da? Cred că o să mai repetăm în timpul emisiunii acest lucru, pentru că e foarte important, pentru că îi poate afecta pe oameni și e foarte important să fie corect informați. Da, și e foarte bine de știut cum aplicăm și cum plătim și de ce plătim mai mult decât datorăm. Vă propun să vedem reportajul pe care noi l-am realizat la Direcția de Impozite și Taxe marți, în această săptămână, pentru că noi ne așteptam să găsim foarte multă lume, pentru că se apropie acest termen și 10% reprezintă ceva din o sumă de impozit pe proprietăți pentru craioveni. Vedem reportajul și apoi mai dăm informații absolut necesare și importante pentru telespectatorii noștri.
31 martie este ultima zi în care craiovenii pot plăti integral impozitele și taxele pentru anul 2017, beneficiind de o reducere de 10%. La sediul din Piața Centrală al Direcției de Impozite și Taxe, în sala de lucru cu publicul, în această săptămână era coadă doar la registratură, unde oamenii depuneau diferite formulare și declarații. La ghișeele de plăți se aștepta strigarea numărului de ordine. De ce ați venit? Să plătesc pentru băiatul meu. Impozitul? Da, impozitul, da. Și ce număr aveți la bun? Păi am 1222, 1222. Trebuie să Mai vin. fi aproape 20 de persoane? Da, cam așa. Dacă e 1208, așa e, da. E bine organizată treaba aici? Da, mie mi se pare că da. Că nu aștept de mult, tocmai. O jumătate de oră văd că a mers bine, dar nu, sunt mulțumită. Merge repede, având în vedere sistemul acesta cu bilețele, cu numere de ordine. Chiar eficient față de alți ani. Pentru ce ați venit? Să plătesc impozitul pe apartament, pe mașină. Și primiți acea bonificație. Cred că de asta e și înghesuiala. De ce ați venit astăzi aici? Să plătim impozitul. Vă bucurați și de acea bonificație de 10%? Da, sper. În fiecare an vă încadrați în perioada aceasta de grație? Nu, câteodată plătesc în august. Acum e excepțional, e în martie. Și mă bucur că totuși merge repede. Marți, 28 martie, a fost zi de lucru cu publicul pentru inspectorii de zonă. Aici s-au format cozi, ceea ce i-a nemulțumit pe craiovenii nevoiți să aștepte mai multe ore pentru a discuta direct cu un inspector. De un an de zile am vândut casa și nici până acum n-a rezolvat problemele. Sunt aceiași proprietari, deci proprietarii noi nu a rezolvat nici până acum. De un an de zile, uite documentele depuse aici, la ei. Și a zis că se rezolvă și după un an de zile nu au rezolvat. În aprilie am vândut și mai sunt câteva zile. Sunteți nou proprietar sau vechi? Vechiul proprietar, da. Dar ați depus în termen acte În tot? termen tot, avem aici, am venit și mi-a să vii cu numărul de înregistrare, că n-au operat. Și acum stau din nou la altă coadă să le aduc numărul de înregistrare. Am depus cerere pentru să mi se impună la impozit din octombrie și până acum sunt aproape 6 luni, nu s-a rezolvat să se treacă acest teren la partidă. Eu am plătit impozitul, dar am plătit pe ce am avut până acum și vreau și pe asta să plătesc partea asta și acum am mers să întreb, stau ca și doamna de cel puțin 2 ore aici, așa? Eu un formular vreau decât. Pentru un formular stați atât la rând? Da. Puteți să-l obțineți din altă parte? Nu, decât de aici. De la inspectorul respectiv? Da. Și trebuie să stau la rând. Nu pot să intru în fața oamenilor. Am scos o mașină din evidență, am plătit impozitul pe trimestrul 1 tot aici la domiciliu, am înregistrat-o unde am domiciliul actual și mi-a uitat adresa acum că trebuie să plătesc impozitul, cu toate că e plătit de o lună. Și ca să-mi pună ștampila pe document ca să fiu luat în evidență la comună. E plătit pe data de 2/3 și mă trezesc cu o adresă că nu este plătit impozitul. Am văzut că ați ieșit de acolo. V-ați rezolvat problema? Dar nu este rezolvată treaba, e încurcătură ca toate părți. Craiovenii care doresc să beneficieze de bonificația de 10% din valoarea impozitului datorat pe 2017 mai au la dispoziție o singură zi. Aceștia pot face plățile la cele 7 puncte de încasare ale Direcției de Impozite și Taxe, în Piața Centrală, la sediul instituției, pe strada Mitropolii Firmilia numărul 14, în cartierul Craiovia Nouă, pe bulevardul Oltenia, bloc 65A1, în cartierul Brazda lui Novac, pe strada Dolșului, bloc G4, în cartierul Rovine, pe strada Nicolae Iorga, bloc E1, în cartierul 1 Mai, pe strada Independenței, bloc 7 și în cartierul Lăpuș, ca la București, bloc T6. Pentru alte modalități de plată, craiovenii pot consulta pagina de internet a Primăriei Municipiului, secțiunea Taxe și Impozite. Haideți să comentăm un pic ceea ce am găsit noi la sediul din Piața Centrală. În sală lucrurile ok, în regulă, cu bon de ordine, cu mai multe ghișee pentru încasări, singura coadă la registratură, să le luăm așa organizat. Nu era o coadă la registratură, a și fost într-o zi de marți. Marțea și joia avem o zi cu publicul. De ce avem 2 zile, am discuțiile cu dumneavoastră în studio. Oamenii, cetățenii vor mai multe zile de relații cu publicul. Trebuie să fac o anumită precizare pe legislație.
hotărârea Guvernului 1723, da, această hotărâre privind combaterea birocrației, a stabilit o singură zi, da, din săptămână pentru relația cu publicul. Pentru Inspector de zonă craiovean, o singură zi, pe 4 legislație, ore sau 8 ore. pe legislație apare o singură zi din săptămână când poți să ai relația cu publicul ca să se rezolve cetățenii anumite probleme care sunt. Prin act administrativ s-a stabilit pentru noi, pentru Direcția Impozite și Taxe, 2 zile pe săptămână, având în vedere că sunt și mai multe probleme apărute. Ați văzut, cetățenii, da, cetățenii vin în audiențe la inspectorul de zonă marțea și joia, nu sunt problemele într-adevăr. Oamenii spun că nu mi-a operat declarația de scădere, că proprietarul nu a venit să-și declare. N-a venit să-și declare, în primul rând, pentru că nu se cunoaște prevederea legală de declarare. Orice modificare care se face privind persoana, da, sau bunul. Da? Mi-am schimbat numele, mi-am schimbat domiciliu, am schimbat proprietatea. Orice modificare, da, la patrimoniu sau în ceea ce vrește persoana fizică sau juridică, schimb sediu social sau schimb punct de lucru, trebuie să anunți organul fiscal în termen de 30 de zile de la această modificare. Ca dovadă, doamna a făcut declarație de scădere a bunului, nu mai aveam proprietate. În 30 de zile a venit la noi, probabil și a depus acea declarație cu documentul, cu contractul, da? Iar cumpărătorii nu au făcut această obligație. Normal că impozitul apărea la dânsa și noi, cumpărătorii, nu și-au îndeplinit obligația fiscală. Oricum, toate neajunsurile care s-au văzut pe ecran trebuie rezolvate. Oamenii nu plătesc ceea ce nu datorează. Asta în niciun caz nu o să se întâmple. O să se opereze acele declarații, mai ales că nu datorează, nu plătesc. Plătesc mai puțin oricum decât le apare pe nota de plată. Dar prind și această bonificație, că poate mulți dintre ei au venit să-și clarifice situația ca să se încadreze în primul termen de plată. Știți de ce? Pentru că la ghișeu ai posibilitatea, în general, operatorul de la ghișeu trebuie să opereze conform codului de procedură fiscale ceea ce vrea contribuabilul să plătească. Da? Eu mi-aleg, vreau să plătesc numai impozitul pe teren. Îl plătesc numai impozitul pe teren. Vreau să plătesc proprietatea care se află la adresa Aicuza numărul 7. Numai pe aceea o plătesc integral, mi se dă 10%. Știți? Deci el poate să se ducă... se aplică această bonificație la contribuabilul, la total, da? Contribuabilul se duce la ghișeu și spune: da, vreau să plătesc pentru că el nu mai are în proprietate, nu poate să datoreze ceva ce nu mai... Da? Să plătească ceva ce nu mai datorează. Dar, vedeți, se creează aceste... Da, neajunsul, există și o explicație, neajunsul este din cauza lipsei de personal. Ca să fim realiști și să spunem lucruri pe nume, nu ne mințim singuri. Am și discutat în altă emisiune despre asta, că nu aveți suficienți inspectori, dar ați avut concurs. Da, avem o veste bună. Da, avem o veste bună. Primăria a făcut, să știți că nu ne-a fost ușor. Și conducerea a făcut o reorganizare în cadrul primăriei, a externalizat Direcția de Asistență Socială și a creat niște posturi vacante care au fost repartizate pe direcțiile deficitare în personal. Vreau să vă spun că Direcția Impozite și Taxe a fost una dintre direcțiile care a obținut cel mai multe posturi, pentru că la noi era deficitul de personal. Primăria trebuie să se încadreze ca ordonator principal de credite pe total număr de posturi vacante care îi se comunică, da, de către prefectură. Deci nu poți să depășești acel număr și atunci numai printr-o reorganizare poți să ajungi ca să-ți faci activitatea pe instituție. Și câte posturi am primit 33 de posturi. 33. Da, 33 de posturi care vacante. Se alătură cu personalul care le avem, în total o să avem 123 de... 123 în total. Existent plus 33, da. Unde vine suplimentarea de posturi? Vine la inspectorii care la serviciu constatare impunere persoane fizice, ca acolo eram deficitari, da? Un inspector de zonă avea foarte multe roluri de operat, ceea ce e foarte greu să treci prin atâtea roluri și să le... Și chiar declarațiile... Și cred că aveți și de respectat un termen în operarea pe rolurile acestea, și un termen, 45 de zile, da, un termen precizat de lege și
Faptul că acel inspector trebuie să mai facă și teren. Deci nu trebuie neapărat să stăm numai la birou. Da? Trebuie să mă duc în sector, în zona în care mi-a fost repartizată, da, prin fișa postului, da, să identific masa impozabilă. Să văd, s-a mai construit ceva, s-a declarat imobilul care apare în zona care el o are în fișa postului de verificat, da, în evidență. Și atunci, prin această suplimentare, eu cred că se vor rezolva toate problemele, inclusiv problemele de la ghișeu. Să știți că nu ne-a fost ușor să asigurăm acei oameni care au fost la ghișee, pentru că se luau oameni inspectori din spate care făceau declarații de impunere, da, operau în spate neajunsurile care s-au văzut, oamenii care așteptau să le fie scăzută un imobil, da, și s-au dus în față pur și simplu să încaseze bani, pentru că oameni veneau să-ți dea bani la fisc, da, la bugetul local. Și atunci tu nu puteai să asiguri nici în față, nici în spate, a fost foarte cumplit. Dar considerați că s-a rezolvat această problemă? Conducerea a fost foarte receptivă la neajuns și... Oricum e un număr semnificativ. E un număr, 33 de persoane care vor intra în sistem. Și o să se cunoască, dar în serviciile pe care primăria o să le ofere cetățenilor, o să vorbim peste un an. Poate mai devreme. Poate mai devreme, da. O să vorbim peste un an. Poate la următorul termen. Am precizat că 31 martie este primul termen de plată în acest an și cu bonificație. Da. Al doilea termen e 31 septembrie. Aș vrea să mai clarificăm o dată din ce zi se aplică acele penalități de 0,1? Nu, 1%. 1%. Până în 2015 era foarte mult, mai mult decât, și acum oricum e mult, mai mult decât la bancă era. Dar probabil că prin noul cod fiscal și-au dat seama că procentul era destul de mare, un 2% lunar la o sumă e mai mult decât 1% din suma restantă. Bun. După, când începe să curgă penalitatea începe să curgă după termen, adică sunt în 31 martie, începând din 1 aprilie, nu e o păcăleală, dar chiar se aplică, da, pe lună 1% până la plata acelei creanțe neachitate. Asta deci după termene. Important. Deci penalitatea se ia întotdeauna că nu ți-ai achitat la termen. Termenul, am spus, pe proprietate sunt cele 2 termene, iar la celelalte impozite sau taxe locale care se fac veni la bugetul local. Dar dacă un cetățean la primul termen plătește jumătate din suma datorată pe anul acesta, pe 2017? Nu. De aceea sunt 2 termene, pentru că impozitul se împarte, da, în aceste 2 termene. Am achitat primul termen pentru că atât mi-a permis bugetul. Corect. Da? Și nu îi se aplică penalități. Nu, numai la creanța restantă. Bun. Da? Cred că am clarificat pentru toată lumea acest aspect. Aș vrea să-mi spuneți în ce măsură s-au încasat până acum impozitele aferente acestui an. Ce date aveți în acest moment? Și-au plătit craiovenii datoriile? Da, eu am făcut așa o statistică, am făcut la o dată de 28/3-a. 28 martie. Da, 28 martie, pentru că e ultimul cont de execuție care îl avem noi transmis de către finanțe. Vreau să vă spun că față de anul trecut, 2016, suntem pe plus încasări, deci am încasat mai mult decât anul trecut. Oamenii au fost mai receptivi. De unde vine această încasare? Această încasare vine, în primul rând, noi n-am apucat să vă zic așa, să abordăm adică acest punct. Autoritatea locală a aprobat anul trecut o facilitate fiscală pentru contribuabili, pentru cei cu restanțe. Da? Cu restanțe a aprobat o hotărâre de Consiliu Local, a mers pe codul de procedură, o facilitate care ne-a permis o scutire de majorare. Deci vorbim de cetățenii care nu au plătit impozitul. Dăm un exemplu concret. Nu au plătit impozitul pe 2016. Sau mai vechi. Da? Ei ar fi trebuit să aibă acum de plătit și penalități. Și penalitatea care a curs din momentul termenului de plată până în momentul în care vreau să-l achit. Pentru acei contribuabili cu datorii, cu restanțe către bugetul local, autoritatea locală a venit în sprijinul acestor cetățeni și le-a acordat facilitatea, este numai până la 30/6/2017, plătește creanța principală, adică plătește impozitul datorat,
da? Impozitul pe teren, pe clădire, pe mașină, pe alte taxe care le au de achitat și se, da? Până pe 30 iunie poate plăti 36-a, restanța provenită din impozit, fără penalități. Și penalitatea este scutită, anulată. E hotărâre de Consiliul Local al municipiului Craiova. Da, dată pentru sprijinul acestor oameni care niciodată nu o să-și achite, nu o să aibă atâția bani. Că de acolo a pornit această... Deci e o măsură socială. O măsură socială care a luat-o autoritatea pentru sprijinul acestor cetățeni. Pentru că niciodată nu se ajungă, da, să fie și ei cu taxele achitate la zi. Dar ce se va întâmpla după 30 iunie cu aceștia care nu reușesc să plătească ce aveau de plătit fără majorări de întârziere? După 30 iunie nu mai putem să acordăm facilitatea. Deci, da? Și ei o să rămână cu toate datoriile de plată. Și impozitul datorat și penalitatea care o să crească. În fiecare lună acea penalitate crește cu 1%. Deci apelul ar fi ca cei care se încadrează în această categorie și au penalități. Să aplice pentru că autoritatea... Până pe 30 iunie sunt scutiți de majorarea de întârziere dacă plătesc datoria la impozit pe proprietăți. Da, e foarte important. Noi am trimis și notificări pentru cei care au creanțe restante și când am făcut procedura de executare, când am transmis somațiile și titlurile executorii, noi am făcut în plicul care s-a transmis către... Ați făcut o informare? Am făcut o notificare și am făcut, pentru cetățeni să cunoască, hotărârea de Consiliu. Facilitate. Da, că probabil că n-au acces la internet, n-au acces la media, n-au auzit. Vin astfel de persoane în audiență la dumneavoastră? Da, vin persoane care nu știu de această hotărâre. Și atunci noi îi ajutăm, le explicăm prevederea legală, oamenii se bucură. Se bucură. Se bucură foarte mult, pentru că ei poate niciodată nu să ajungă să plătească acel impozit și acea penalitate. Dar au totuși un termen, 30 iunie. Da, să știți că vin. Da. Ați extins punctele de încasare în cartiere. Se justifică această extindere? Se vede la nivelul încasărilor sau e doar o măsură, să zicem, pentru a nu mai fi așa de aglomerat sediul central, de exemplu? Nu, se vede și în nivelul încasărilor față de anul trecut. V-am explicat că au crescut impozitele. Până în 2016, la început, am deschis cele 4 noi puncte de încasare. În primul rând se vede în serviciile oferite cetățeanului. Da? Deci nu mai primăm pe contribuabil de la domiciliu din cartier să vină la sediu central să își ia un certificat fiscal, pentru că noi eliberăm și certificate fiscale la punctele noastre de încasare pe cartiere, să plătească un impozit, să plătească o taxă, să plătească o amendă. Dar nu mai sunt nevoiți să vin din cartier. Aproape de contribuabil. Da, și o să venim și mai mult cu personalul care a fost angajat. O să venim și cu depunerea declarațiilor în cartiere și operarea locului. Nu toate declarațiile, dar pe apartamente, scăderi de apartamente, de imobile, da? Deci operațiunile mult mai ușoare, având în vedere că ei sunt debutanți, ei pornesc, e început de job, de carieră, să zic așa, că ei poate unii n-au lucrat, vin de pe băncile facultății și atunci, în funcție de situații, o să deci serviciile tot în servicii, craiovenilor vor fi din ce în ce mai bune, odată cu deblocarea posturilor. O să fie un alt om în cartier. Ați avut concurență mare? Au fost mulți doritori? Să știți că au fost. Cel puțin pe serviciu contabilitate, prelucrare date, la casierie, că erau posturile au fost de casier, s-au aplicat foarte multe dosare. Foarte multe dosare, au fost lucrări foarte bune. Deci au venit bine pregătiți candidați. Foarte bine pregătiți. Bine, și subiectele au fost mai ușoare, adică nu poți să dai la un debutant să-mi aplice cod fiscal, calculează-mi impozit și... Nu, la nivelul de debutant. Dar au fost lucrări foarte ușoare, au intrat la interviu jumătate. Deci pe 10 posturi, 12 posturi, jumătate din câte dosare, 100 de dosare, au fost foarte mulți, ca să putem să alegem oameni buni, să venim în fața cetățenilor cu zâmbetul pe buze, oameni noi, sper să... proaspeți. Da, sper să reușim o să se vadă în timp, o să discutăm la anul. Cu siguranță o să ne mai întâlnim, așteptăm și noi să vedem evoluția lucrurilor. Vă mulțumim pentru timpul acordat emisiunii noastre.
Mergem mai departe, așa cum spuneam, a fost un eveniment deosebit pe 25 martie la Cercul Militar și am adus invitați care să recreeze oarecum atmosfera din sală de atunci. Vorbim despre un eveniment al Colegiului Național Militar Tudor Vladimirescu. După reportaj cunoaștem invitații. Pe 25 martie s-a mai scris o filă de istorie în activitatea Colegiului Național Militar Tudor Vladimirescu din Craiova. La Cercul Militar din Craiova a avut loc manifestarea cultural-științifică Eroul martir Tudor Vladimirescu, patronul spiritual al Colegiului Militar Craiovean. A fost momentul în care a avut loc prima lansare de carte din activitatea reînființatului Colegiu Militar Craiovean, albumul istoric Eroul martir Tudor Vladimirescu și Cronica Revoluției Române din 1821. Autori, profesor Ionel Turcin, profesor Ionela Nori Cadea și general major în rezervă profesor universitar dr. Ion Pâlșoiu. Lucrarea prezintă pe domnul Tudor, pe Tudor Vladimirescu, de la nașterea sa în Ținutul Gorjului, învățarea primelor buchii cu preotul din sat, continuarea pregătirii cu dascălul Lupu și nu în ultimul rând, subliniez, cursurile școlii de la Mănăstirea Obedeanu din Craiova, prima școală de stat din România, care, din păcate, s-a desființat sau s-a transformat. Păcat. Mare păcat pentru istoria poporului român și pentru cultura noastră, pentru școala noastră românească. La 18 ani, Tudor Vladimirescu, conform tradiției, se înscrie în corpul de oaste al pandurilor și ulterior îndeplini mai multe funcții importante în administrația de stat și în domeniul militar. Vătav de plai, hotariu de ținuturi, administrator de moșii, arendaj, negustor și, nu în ultimul rând, capitan de panduri și chiar comandantul batalionului 1 Panduri. Prin toate aceste funcții, în aceste trepte, a demonstrat că este un tânăr extrem de valoros și foarte bine pregătit. Tudor Vladimirescu, domnul Tudor, cum a rămas în conștiința românilor, era un patriot pur sânge. Dragi elevi ai Colegiului Militar, pentru că vouă doresc să mă adresez în principal, și aceasta pentru că Tudor Vladimirescu, domnul nostru cel neîncoronat, dar și cel fără de mormânt, a fost, este și va fi eroul martir al redeșteptării noastre naționale după mai bine de 100 de ani de regim fanariot. După părerea noastră, expresia erou martir din titlul acestei cărți necesită o discuție fie și sumară despre eroi și eroism. Pentru că acest erou martir al redeșteptării naționale, actual la 1821, a rămas actual până astăzi și va rămâne actual mereu, întrucât durerea, revolta și dragostea de om, de neam, dreptate, sunt atribute inerente ale existenței omenești, vă cer permisiunea de a vă prezenta portretul fizic și moral al lui Tudor Vladimirescu, realizat de Ștefan Scarlat Dăscălescu, contemporan cu evenimentele din 1821. Fizionomia lui: om de statură mai înalt decât de mijloc, talia bine proporționată, fața blondă, mustața galbenă, părul castaniu, obrazul mai mult rotund decât oval, nici prea durduliu, cu o mică bărbie, sta drept, țanțoș, vorbă scurtă, pe atunci când l-am cunoscut, să fie avut 40 de ani. Caracterul lui, șicanor. Tot timpul și-l petrecea în judecăți, la București, Craiova și Târgu Jiu. Pentru aceea era rău văzut și prigonit, mai vârtos de greci, căci avea limba prea liberă, nu cruța pe nimeni și în toți lovea. Nu știu să fi fost vreodată însurat, căci eu l-am cunoscut burlac. Era un om de inimă și hotărâtor, poate și ambițios. Avea stofă de o mare, locul și mijloacele i-au lipsit.
Cel mai emoționant moment al manifestării dedicate lui Tudor Vladimirescu a fost semnarea actului de donație a 3 tablouri care îi reprezintă pe membrii familiei Cacalicianu, care au păstrat pentru eternitate însemnele Revoluției din 1821. Donatorul este inginer Constantin Calețeanu, strănepot al maiorului Ion Ianache Cacalicianu. Manifestarea cultural-științifică a fost o emoționantă și inedită lecție de istorie pentru elevii Colegiului Militar Craiovean. Această experiență a fost inedită, cu o valoare istorică, de o importanță istorică deosebită. Eu consider că mesajul pentru tineri a fost cel de a prețui valorile țării, de a-și apăra țara. Nu o să uit în special prezentările aduse atât cărții ce a fost lansată, cât și emoția trăită, atât pe scenă, cât și în momentul prezentării, atât momentelor istorice, cât și tablourilor care au fost donate de familia Calețeanu. Momente asemănătoare au mai fost și de 25 octombrie și la fel am avut un moment la cimitirul Sineasca unde a fost prezentat povestea lui Amircal Sândulescu, fiul eroului necunoscut. Elevii Colegiului Național Militar Tudor Vladimirescu au susținut în finalul manifestării un moment artistic sub genericul Un gând, o lacrimă și o floare, eroului martir Tudor Vladimirescu. Drum bun, tot va bate, drum bun, brav român, cu sacul legat în spate, cu armele în mâini. Fie zi cu soare sau cerul noros, fie ploi nisoare, noi mergem voios. Fie zi cu soare sau cerul noros, fie ploi nisoare, noi mergem voios. Alături de noi se află Ioana Lădaru, purtător de cuvânt al Colegiului Național Militar Tudor Vladimirescu. Bine ai revenit la Oltenia. Bine v-am regăsit, mulțumesc pentru invitație, mulțumim pentru invitație. Și Camelia Vlăduțu, în premiere la noi, elevă a Colegiului Național Militar Tudor Vladimirescu, elevă în clasa 11-a. Mă bucur tare mult că ți-ai făcut curaj și ai venit la noi în emisiune. Și eu mă bucur că am ocazia să fiu aici alături de dumneavoastră. A fost un eveniment foarte frumos la Cercul Militar, chiar de bună vestire, pe 25 martie, deci iar o conotație, nimic parcă nu este întâmplător din tot ce se desfășoară la Colegiul Național Militar. Eu nu pierd nicio ocazie pentru a promova tot ce se întâmplă legat de activitatea elevilor și nu numai a lor la această instituție de învățământ vocațional. Vreau să punem accentul pentru că e un învățământ altfel și un exemplu foarte bun. Să descriem evenimentul. Acum cum se vede, uitându-ne așa la un reportaj? Se vede la fel de frumos ca atunci când s-a desfășurat sâmbătă. Sunt mândră de ce au realizat colegii mei, momentele lor artistice. Dau mult mai bine pe sticlă acum. Acolo se văd mâini tremurate, priviri vesele, dar și emoționante. Emoții. Da, au fost emoții mari și pe scenă, dar și în sală. Frumos? Foarte frumos. Ok. Ioan. Au muncit mult elevii Colegiului Național Militar și ca de fiecare dată rodul muncilor este dintre cele mai frumoase. Eu personal și cei care reprezentăm acest colegiu, de la comandant până la profesori, suntem foarte mândri de ei și îi susținem în tot ceea ce fac. Pentru sâmbătă, într-adevăr, cu toții am muncit foarte mult. A fost un eveniment pe care l-am organizat într-o zi specială, un eveniment de suflet extrem de important pentru definirea colegiului, pentru a spune încă o dată cât de important este acest nume pe care noi îl purtăm, cel al lui Tudor Vladimirescu, și ce înseamnă, care este impactul pandurilor de la Craiova
Legătura de suflet, poate că un arc peste timp am realizat noi sâmbătă la Cercul Militar, un arc peste timp între pandurii lui Tudor Vladimirescu din Vladimirii Gorjului și pandurii Colegiului Național Militar Tudor Vladimirescu de pe strada Vasile Alexandrii din Craiova. Evenimentul a fost structurat în 3 părți distincte. Primul dintre ele a cuprins lansarea albumului istoric Eroul martir Tudor Vladimirescu și Cronica Revoluției Române din 1821, o ediție apărută la editura Aius din Craiova în condiții grafice deosebite, o ediție trilingvă, română, engleză, franceză, la care au muncit foarte mult distinsul profesor Ionel Turcin, profesorul Ionela Noricada, profesorul de istorie al Colegiului Național Militar și generalul major în rezervă, profesor universitar dr. Ion Pulșoiu. Te opresc aici pentru a o întreba pe Camelia ce ți-a transmis. Bănuiesc că ai lecturat deja acest volum, pe care de altfel fiecare elev, din câte am înțeles eu, l-a primit, da, gratuit. Acesta a fost scopul editării, da? Ai lecturat cartea? Da. Ai o impresie, o opinie? Da, după ce am lecturat această carte, mi-am dat seama de cât de mândră trebuie să fiu de faptul că sunt gorjancă. Asta pentru că... Vedeți, nimic nu este întâmplător. Camelia este din Turburea, Gorj, și odată în plus este foarte fericită că a ajuns la Colegiul Național Militar și că se numește Tudor Vladimirescu. Ea a avut această șansă anul acesta de abia. Așa. Ce te-a mai învățat evenimentul, dar și ce ai reușit să extragi din paginile albumului istoric, o carte document? Că nu trebuie să renunțăm și că trebuie să ne apărăm țara de oricine și de orice și să prețuim valorile noastre. Care au fost motivele pentru care tu ai devenit elevă la un colegiu militar? M-a atras de mică uniforma și un stil de viață, pot spune, mai dur, mai exigent. Nu pentru oricine. Nu pentru oricine, exact. Mi-a făcut cu ochiul încă de mică. În familie? Pe cineva? Nu am cadre militare din familie, de aceea mă bucur că sunt prima și sper să reușesc să fac ceva mult mai mare. Da, spune-le povestea aceea pe care eu o știu foarte bine, cu defilarea de la 1 decembrie urmărită împreună cu tatăl tău. Prima dată când am aflat de liceul militar a fost în clasa 8-a. Mă uitam cu tatăl meu la televizor și am văzut defilarea de la 1 decembrie de la București și am pus întrebarea tatălui meu ce este cu copiii aceia îmbrăcați în uniformă. Atunci mi-a explicat el ce este de fapt un liceu militar și ce înseamnă să fii un elev militar. Deci iată cum un eveniment public, e adevărat cu încărcătură tot istorică, poate să îndrume destinul unui copil atunci, acum tânăr și viitor cadru militar. Îndrume și să schimbe până la urmă, pentru că este o schimbare de destin pentru cei care abordează acest domeniu. Este altceva, cu totul altceva decât în învățământul civil. Noi am mai discutat de multe ori și televiziunea TVR Craiova a fost alături de noi în multe momente și ați prezentat telespectatorilor dumneavoastră ceea ce înseamnă de fapt viața într-un colegiu militar. E greu? Doar între noi așa rămâne. Nu pot spune nici că este ușor, nici că este greu. Trebuie doar să îți placă ceea ce faci și să simți că ești acolo unde trebuie. Și că faci pas după pas pentru a ajunge unde îți dorești. Adică unde? La Academia Tehnică Militară din București. Mult succes! Mai vorbim, da? Acum revenim la eveniment. Am spus doar că a avut loc lansarea acestui album. Au fost invitați deosebiți care au urcat pe scenă și care au pus accent pe importanța reînființării Colegiului Militar în Craiova și pe valorile neamului nostru, pe eroi, pe eroism și așa mai departe. A fost dificil să aduceți pe scenă în fața elevilor militari aceste personalități?
Acum dau citate din Camelia. Nu pot spune că a fost ușor. Numai că trebuie să vă spun din tot sufletul și să vă rog să mă credeți pe cuvânt că niciodată marile personalități ale urbei, fie că a fost vorba de oameni de istorie, de administrația publică locală, de foști ofițeri acum activi, acum în rezervă sau în retragere, în momentul în care am solicitat să fie alături de noi pentru a prezenta încă un moment, încă un episod acestor copii, nu au precupețit niciun efort. Ce te-a impresionat cel mai mult? Încep a-ți spune eu, că am fost acolo, da? Cel mai mult m-a impresionat o replică a domnului Pălșoiu, care a spus ceva de genul: peste 90% din generalii armatei române sunt absolvenți de colegiu militar. Așa că, dragi elevi, dacă vreți să ajungeți acolo, căutați bastonul de mareșal în... Da, și învățați, și învățați, și învățați. Asta a fost ce mi-a plăcut mie cel mai mult, dar mi-am permis să fiu subiectivă. Acum te las pe tine. Din tot evenimentul, cu lansare de carte, cu donație de tablouri, că o să spunem imediat, cu momente artistice. A fost prima lansare de carte la care am participat și am fost plăcut surprinsă. Ceremonia semnării actului de donație a fost un moment emoțional, dar cel mai mult mi-au plăcut momentele artistice ale colegilor mei, care chiar știu că s-au străduit și au dat silința, au repetat și s-au susținut. Povestește cum vă susțineați unii pe alții. Eu i-am văzut la repetiții, cei drept n-am apucat foarte mult, am fost plecată din garnizoană, am venit vineri dimineață special pentru ei ca să fiu alături de ei, dar i-am găsit deja pregătiți. Povestește. În general, pentru astfel de momente, când facem repetiții, suntem cu toții, repetă unul dintre noi momentul și ceilalți vedem ce nu este în regulă și încercăm să reparăm cumva, să iasă totul perfect. Povestește telespectatorilor cum a fost ales Alexandru să citească un fragment din proclamația de la Padeș. Majoritatea elevilor, băieți, au fost puși să citească acea declarație. El a fost figura reprezentativă, a avut și ceva, fetele au votat. Acela. Și fetele l-au votat. E foarte important să ne spuneți ce este în culise. De ce? Pentru că altfel telespectatorii ar rămâne cu impresia că ceea ce a fost acolo pe scenă a fost ceva forțat, copiii ăia în loc să facă altceva, ia uite, cum i-au dus la cercul militar să cântă sau să recite sau... Nu, lucrurile nu stau așa și tocmai fața asta vrem să o descoperim. Da, în spatele oricărui moment de genul acesta este muncă multă din partea noastră, dar ne place și o să continuăm cu asta. Ioana, spune-ne care e povestea cu cele 3 tablouri, cum l-ați descoperit pe Constantin Calețeanu, pe domnul inginer Constantin Calețeanu, din câte am înțeles eu, strănepot a lui Ianache. Da. Ceremonia a fost una deosebită pentru că o rezonanță și o semnificație istorică, așa cum vă spuneam. Colegiul Național Militar Tudor Vladimirescu din Craiova a primit acele 3 tablouri pe care și dumneavoastră le-ați arătat în reportaj și pe care cei care au fost acolo le-au văzut. Moștenire de familie este domnul Calețeanu, domnul Constantin Dinu Calețeanu, este cel care a păstrat vie memoria acestei familii de-a lungul istoriei și iată că s-a ajuns ca aceste tablouri de la 1921 să aibă o stare, după cum ați observat, foarte bună. Trecând prin atâtea evenimente, nu a fost simplu. Asta înseamnă că au fost prețuite. Extraordinar, da, și semnificația a fost foarte mare pentru membrii familiei și se vede că această familie are cultul respectării înaintașilor și contează extraordinar de mult pentru domniile lor. De ce? Familia este numeroasă. În momentul în care domnul inginer Constantin Calețeanu, cu care noi am intrat în legătură prin intermediul domnului profesor Ionel Turcin și a doamnei
profesor Ionela Noricadea, a hotărât donarea acestor tablouri către Colegiul Național Militar, dar a spus că nu putem face deocamdată acest pas pentru că familia este mare, este numeroasă și va trebui să ia legătura cu toți membrii familiei, adică n-a fost foarte simplu. Aceasta este cartea mea și vă ofer. Nu. Un bun al familiei. Un bun al familiei, o moștenire de acest gen cu un impact istoric extraordinar. Toată lumea a spus da. Deci, de asta spuneam, am avut norocul să întâlnim o familie care să respecte valoarea și pentru care a fost deosebit de important ca aceste tablouri să ajungă la Colegiul Național Militar. Unde vor fi expuse? Unde vor fi expuse, în cadrul colegiului există o sală de tradiții, spunem noi. Un mini-muzeu al Colegiului Național Militar și vor fi expuse împreună cu alte obiecte care să reprezinte istoria învățământului militar la Craiova, care nu începe în aprilie 2016, da, la reînființarea învățământului militar la Craiova. După 18 ani de pauză, dacă nu da, din 98 până în 2016, între 1978 și 1998, la Craiova a fost Liceul Militar Tudor Vladimirescu. Din 78, patronul spiritual al învățământului militar craiovean este Tudor Vladimirescu. S-a întrerupt în 98 această tradiție, dar iată că 2016 a fost anul de bucurie. Da, de bucurie. Da. Pentru că, așa cum spunea și domnul general Pălșoiu, probabil s-a înțeles că educația și în domeniul militar, bineînțeles, este o prioritate națională. Trebuie să fie o prioritate națională pentru că trebuie să ne gândim, exact ce spunea și domnul general Pâlșoiu la manifestarea de sâmbătă, că oamenii de valoare sunt cei care au muncit și au fost foarte serioși în tot ceea ce au făcut și muncesc în continuare. Poate că este un pic mai dificil și ca părinte, și ca tânăr de această vârstă să te gândești de ce să plece copilul meu de acasă și să stea în acele condiții. Să știți că acele condiții, nu că este la mine acasă Colegiul Național Militar, dar vă aștept și voi ați fost și ați văzut. Oricum o întrebăm pe Camelia, dacă se simte acasă. Te simți acasă? Eu nu aud nimic, uite, spune ce vrei, Dane. Pentru mine, Colegiul Național Militar, Tudor Vladimirescu chiar este a doua casă. Cât de des mergi acasă în Gorj? La 2-3 săptămâni. Depinde de activități din weekend, dacă mai am planificat ceva. Merg acasă doar de dragul mamei, când mai spune să trec mai des pe la ea. În rest îmi place foarte mult aici. Sunt într-un colectiv, ne înțelegem la fel de bine ca și într-o familie. Prietenii? Da, multe. Ne susținem unii pe alții, ne ajutăm, ne distrăm împreună și facem aproape orice împreună. 24 din 24 suntem acolo, unul pentru celălalt. Ce frumos! Este foarte important că se susțin. Totdeauna am spus, nu știam ce înseamnă, până să nu vin la Colegiul Militar, eu n-am avut șansa să stau într-un cămin. Fiind din Craiova și studentă fiind la Craiova, tot timpul le invidiam pe colegele mele care stăteau în cămin și mă mai duceam și eu așa pe la ele, dar nu era același lucru. Acum, fiind foarte apropiată de ei, i-am văzut. Dacă are unul dintre ei o problemă, se susțin. Dacă unul dintre ei este la mare veselie și, așa cum s-a întâmplat cu Valentin Ionescu, a făcut 18 ani, toată lumea, toată clasa a fost la Caracal la majoratul lui Valentin. Acolo se leagă acele prietenii, să-i vezi cântând la chitară seara în foișor în curtea colegiului, să-i vezi la prânz plimbându-se și făcând glume. Și acestea sunt foarte importante, sunt destinși. Dacă pot să glumesc despre tine cu ceva, înseamnă că știu multe despre tine, înseamnă că există comunicare între noi și prietenie. Spune-mi, te rog, la Colegiul Național Militar Tudor Vladimirescu se și învață și e foarte important asta, da? Da. Ai materii preferate, ai rezultate pe care le vizezi din punct de vedere al performanței școlare? Materiile mele preferate fiind profil de mate info, matematica, informatica, la care se adaugă fizica și engleza, materii care sunt și de admitere,
pentru Academia la care urmează să aplic eu. Am norocul să am niște profesori excepționali care sunt alături de noi mereu și nu refuză să ne explice și a treia oară dacă este nevoie pentru a înțelege ceva. Te ajută acel program de consiliere după ore, pentru că și acest element este specific învățământului militar liceal din Craiova. Consultațiile ajută foarte mult, adică este diferit atunci când ești tu și alții 2-3 elevi lângă profesor și alta este când ești în clasă cu încă 20. Adică profesorul este numai al tău și poate să stea acolo cu tine să-ți explice mult mai bine. Da, și rezultatele deja au început să se vadă. Ce urmează? Eu am înțeles că evenimentul la care am fost martori sâmbătă face parte din seria de manifestări dedicate colegiului, zilele colegiului. Acestea când vor fi încheiate, să zicem, sau o ținem așa tot anul? Primul an din existența colegiului reînființat? Ne place să rămână în istorie acest prim an al Colegiului Național Militar Tudor Vladimirescu. Noi am început, așa cum ați spus în câteva vorbe și în reportaj, cu evenimentul din cimitirul Sinasca, dedicat lui Amilcar Sândulescu. Acel monument care s-a văzut în imagini este acum în patrimoniu, în îngrijirea Colegiului Național Militar și ne vom ocupa de el. Colaborările sunt multe și frumoase. Deosebit a fost acest moment despre care vă spuneam, dar în continuare suntem foarte fericiți că din ce în ce mai mulți dintre copiii noștri reprezintă județul Dolj la fazele naționale, etapele naționale ale diverselor olimpiade și concursuri. Cu ce ne mândrim până acum, din acest punct de vedere al performanței școlare? Vorbim din 12 septembrie până astăzi. Păi nu vorbim decât despre calificări la națională și vorbesc mai rar ca să nu mă încurc. Avem la Olimpiada de lectură ca abilitate de viață Bianca Antofie reprezintă Doljul. Avem Doljul reprezentat de o elevă de-a noastră la Olimpiada de religie, la Olimpiada de biologie ne-am calificat la națională, la concursul Alege este viața ta, este concursul cu drepturile consumatorilor și vom avea fetele care vor merge la Năvodari 5 zile, s-au calificat la faza națională și secțiunea de referate și comunicări științifice. Da. Aralan Vie Florin, colegul meu, calificat la etapa națională. Așa. Și avem și la concursul de civilizație pentru etnia romă 100 de puncte a obținut, s-a pregătit foarte bine, a fost săptămâna trecută o colegă de-a lor, Alina Duina, și va reprezenta la fel Doljul și este eleva noastră. Iar sâmbătă acum, cei care fac parte din corul Colegiului Național Militar vor merge pentru că au competiție. S-au calificat la faza regională. Chiar avem cu ce să ne mândrim. Camelia este iubitoare de sport. Trebuie să vă spun asta. Voleiul. Sunt în lotul de volei al colegiului. Am reușit anul acesta să obținem mențiune, locul 4, la Olimpiada de volei. Deci și sport, și învățătură, și activități extrașcolare. Știm să îmbinem utilul cu plăcutul. Cum ai recomanda Colegiul Național Militar unui absolvent de gimnaziu? Bineînțeles, vorbim de Colegiul Național Militar Tudor Vladimirescu din Craiova. Se merită să vină și să muncească să ajungă aici, pentru că în urma acestui colegiu obține multe avantaje, atât pe plan spiritual, pot spune, cât și profesional. Adică o să aibă o carieră sigură, atât timp cât muncește, bineînțeles, și o să reușească să se integreze într-un colectiv, să-și facă prieteni noi, să aibă mentori, profesori, cadre militare, adevărate modele. Care parte ți se pare mai dificilă? Pentru că la Colegiul Național Militar vorbim de educație și instrucție, mai ales că ești fată. Nu pot spune că este una mai grea decât cealaltă. Adică mie îmi place că am ambele și reușesc oarecum să le îmbin. Ioana, data viitoare când ne întâlnim, despre ce ți-ai dori să vorbim și ce eveniment să mediatizăm? Nu știu, întreb.
Păi, în primul rând, mi-aș dori să vorbesc despre copii. Îmi place foarte mult să povestesc despre tot ceea ce fac ei acolo minunat și eu sunt fascinată și îi susțin foarte mult în tot ceea ce fac ei. Vreau să se termine aceste faze naționale ale concursurilor și olimpiadelor școlare și ei să fie fericiți și să fie răsplătiți pentru munca lor, pentru că ei chiar muncesc foarte mult și, așa cum bine spuneați, este pe de o parte învățătura, este pe de altă parte educația militară, programul care este total diferit, ei au multe lucruri de făcut, dar în momentul în care ești motivat și totul este foarte bine organizat, iar tu te încadrezi în această organizare, rezultatele sunt pe măsură. Și vin de la sine. Mult succes! Abia așteptăm să mediatizăm încă un eveniment și încă o pagină din activitatea Colegiului Național Militar Vladimir Iliescu din Craiova. Vă așteptăm data viitoare la Oltenia la zi, bineînțeles, joia viitoare. Până atunci, toate cele bune! La revedere!